Bine v-am găsit, băieți și fete, la un nou episod. Azi am jucat Blox Loot și mi s-a părut o idee interesantă, că exact ca Minecraft-ul. Eu vreau să jucăm first person. Să-l păr. E că poate mă pot împrieteni cu ăsta. 2 secunde să văd dacă vrea. Îl bate. Nici nu pot să-l dau în el, gen. Ok, am să pun ăsta aici. Slotul 1. Vede level 5. Bă, dar nu pot să bat. Oricum, acum o să stăm după ăsta, că trebuie să-l bat. Bă, dar nu pot să dau în el. Nu, dar nu dă nici pic de dând. Ăsta oare ce armură are? Dăm la asta. A, mă. M-a bătut. Până la urmă m-a bătut. Bun. M-am bătut. Bun. Bat acest porc de 3 minute. Am luat un hău. 3 damage. E ok. Mai de trebuie să batem găinile. Și vreau să investesc în damage mult. Bam. Să omor toate găinile. Mă fac în health. Bun. Bun, băieți și fete. Acum batem numai găinile în momentul în care nu putem acela. Am bătut un porc și mi-a dat mult XP. Nu știu ce e asta, cred că viteză asta de jos, dar nu cum trebuie neapărat. Acum am repetirea asta de 5, mai îmi trebuie puțin. Că m-a ajutat băiatul ăla să bată acel zombalai. O să asta. Până la urmă am ales și eu de un chestplate. Avem level 5. Investim în damage. Luăm lopată. De să vă dau un cap. Nu să-ți dau un cap, nu. Nu un cap. Porcușul. Porcușor. Dau un cap. Cred că la level 10 o să bate la mine. Sincer vă spun, la level 10, cred. Acum dau de level 120, cam level 6. Ia că avem un hău, cât de bun, 3.20 nebun. Bun, băieți și fete, deci mai batem aici o lamă, deci aparent putem să batem lame și cu levelul ăsta care îl avem acum. Ia să dăm și puțin din health, că nu prea mai am așa multă viață. Și oricum dacă mor nu resetează viața. Am găsit pantalonaș pentru armură. Bun, bine că mai omorât. Că chiar vreau. Am 200. Ăștia stă aici. Doamne. Ăștia fac armata acolo. În fine. Văd că dacă baci pe cineva one hit, o să-i dau damage mare. Ce au zis ăștia? Help kill Skeleton King. Adică ăia sunt ca
camaraza lor. Bravo lui. Bun. Mai luăm aici niște damage. După aia investim și puțin în viață, că na. Pantalonaș 1.21. Bă, dar nu mai suport să mă moară ăla. Atunci o să-i dau un hit la porc. Mă, dar eu chiar nu mă mișc repede, mă mișc chiar încet. Avem căscuță. 1.51, 1.53. Și papuci. Nu-și papuci. Eu te ce repede mereu. 4.90, 5.26 e mai bună. Ce-i dau la porc, sărac porc. 1.57, 1.53 e mai bună. Vreau să iau în viață. 1.60, era 1.57. Miort, e miort. Mai trebuie porcul ăsta și gata. Hai, parcule, parcul, vină. Bun, haideți să investim în viteză. Mă, dar asta omoară orice. Omoară. Că el omor eu. Nu mi-a dat nimic. Mă ajută băiatul ăsta ca idee. Trapper, like creeper. Ca idee. Trapper. Bam. Și bam. Și bam. Și bam. Aoleu. Ia 1000 de ani. Până îi dau eu lui ăsta, ia 1000 de ani. Iu! Ok. Îi dau, ca idee îi dau. Dar chiar e șansa așa mică să pice vreo ceva. Ca idee. E! Rains. Nimic. De ce nu primești nimic? Bro, habar n-am. De ce nu mai pică iteme? Mă ajută să fac level. De lemn. Da, de lemn. Mai am jumătate de viață, nu mă așteptam să-mi dea așa de mult. Deci aparent
Dacă el îl bate, eu n-am cum să iau așa. Hold on. Ok. Uitați-vă și voi, m-am făcut cu armură de lemn. Eu! Omoră. În fine. Haideți să batem lama. Batem lama. Batem lama. Batem lama. Rupe-i fășul. A venit zombie boss. M-a adun o cască. Și uite aici și un scut. TMM. Oare 183, 220. Bun, avem aici o sabioasă. Ok, bun. L-a omorât. Ok. Okay, level up and calm. Okay. Haideți să facem level. Haideți să fac level. Și după aia mă joc. Că altfel n-am cum așa. Nu pot să iau nicio armă, nimic. Trebuie level. Ca idee, îi dau direct. Pam, pam. Ce rapid. Am mai dat niște damage aici. Aparent pot să bat un zombie. Și s-a spawnat Spider Queen has spawned. Bun. Dacă nu mai vine și... Că aici trebuia să mai vină un boss. Uite aici. Summons run color. Ok. Aparent poți să ai și hornuri. Ok, îl bat ăsta. Ce
Dau. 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 Topor. 8,50. Bă, mi-a dat topor. Bum, îți dau un cap. Dau un cap. Băi, zombie, vezi că nu te pui cu mine. Zombie, vezi că dacă eu îți dau un cap, îți dau un cap, bă. Ia vezi. Ia vezi, băi. Dau una. Bam, bam. Și nu mai ai văzut. Punct 23 și asta. Rune color. Bă, frate. PT31 a spawnat Rune color. E bravo. Ok. Achievement. Și de plus, nu știu ce. Slime King. Skeleton King. O 24, 850. Asta ce clasă e? Clasa S. Deci practic am cel mai bun topor. Doar ar fi sabil. Sau chiar este sabil. Chiar este. 850, 850, da, e maxim. Uitați. Maxim. Și dau chiar mult damage. Plus am 1000 HP. Trapper. Dar de ce l-a făcut Trapper în loc să-l facă Creeper? Cred că e la foame. Și de ce a făcut? Sheep. Nu încoace. Sheep. N-a dropat decât... În fine, 4.85, bate bro. În fine. Eu zic că am avansat destul de mult. Că la început nu aveam nici măcar o armurică. Cum am tot armura de leather. Ce mi-a dat? Căscuță. 20, 28, nu contează. Haideți să scoatem tot. Stăteam și eu afecam, ștergeam inventarul și vine ăsta aici cu toți zombii lui. Ăla care nu l-am ajutat. Pam. Nu. Turirele astea. Sabia o lăsă. Bun, e rău de ce. Haideți să-ți dăm. Mort. Capul, ferea capul. Ferea capul, dacă nu mori. Mor, ferea capul. Ferea capul. Nu te omor. Omor, băi. Ferește cap. Te-ai luat tag. Mă omoară trepărul? Mă omoară trepărul, vede. Băi, trepări. Băi, trepări. Băi. Băi, trepări.
Băi, vezi că dai cam mult de mine și cred că te cam cardesc. Băi, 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 mă mori. Băi, mă mori. M-am mort. Aici, nu? Sabia. Bun. Sabia. 20. Bă, trepă. O să mă trepări. Acum o să iau sabie. Nu o să mai mă bag cu toporul ăsta. Vai de el de topor. Să vezi ce le dau în gătinet. Și am făcut sabia. Ia să-mi cumva după ăla. No way, că-i dau 1K. Dau critica. No way, dau critica. Vreau să fac cea mai mare viață. 1005. Dar mai mult de 1.5. Trebuie să-mi fac și viață. Acum ăsta pot să-mi fac la viață. Ia uite, care i-am dat 2 tale. Am murit, m-am apropiat prea tare, bro. Clasa S. Este asta, nu? Da, S. Cea mai bună clasă de scurt. O să-mi bag cu zombi. Foarte și. Da, mă, da. Băi, bă, spăbi. Te bă pe tine. Te bă pe tine, am zis. Păi eu te bă pe tine. Păi eu te bă. Eu te bat. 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 N-ai șanse. 13.23. Ăsta e mai. Hai să facem viața și după aia îl rupem pe ăsta. Hai, vreau face. Pa. Ia vezi. Ia vezi. Ia. Ia dă-te așa. Mor, mă. Mi-e rup și tu mie. Te bată. Băi, eu te bat pe tine, băi. Băi, dacă băi. Hop. Ai băbăit. Și te-ai dus. Și ai murit. Ia să vedem cum suntem acum. Na, mă. Skeleton King. Adică se spawnează acum.
Oare am level destul aici? Cine mi-a dat, bă, frate, un hit? Adică deși nu ne putem bate cu playerii. Putem bate cu playerii. Bă, dar cum îmi dă, bă, frate, așa? Bă, tu îmi dai mai bine decât îți dau eu. $205. Nu, eu am clasa S, nu mă interesează. 220. Apărare. Îi dau. Mor. Face destul de rapid. 16 level. Hai să ne facem în viață. Stați așa. Ce bate? Bun, băieți și fete, deci văd că aici sunt armuri care le-au cumpărat ăștia. Cea mai bună e tank suit. Mănânc acum, băieți și fete, dacă vreți să-mi duceți poftă bună. Mai ținem live-ul video până la 30. Mă lasă. Bun. Deci avem aici niște pantaloni, bă. Dar nu mă ajută cu nimic. Bro. Vreau eu, oricum. Eu am S, parcă, nu? Nu, eu am O. Am C. V-ați văzut, bro, că i-a dat un hit la creeper cu sulița? Acum avem și papuci. Avem armură full lemn. Bun, băieți și fete, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați de like, share și un subscribe. Eu am fost Eddie Gamer 546, pa, pa!